Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Subiectul se numește invazia extraterestră. În aceste zile se discută mai în glumă, mai în serios, despre posibila apariție a unor OZN-uri pe cerul Americii și despre cât de reală poate fi o invazie a extraterestrilor. Iar acei dintre noi care urmăresc mai cu atenție știrile din sfera tehnologiilor și a științei au observat probabil că în ultimii ani tema contactului cu extraterestrii este pusă tot mai des în dezbatere. Au fost date publicității diverse documente desecretizate cu mărturii ale piloților militari, s-au lansat ipoteze despre nedorința extraterestrilor de a ne se dezvălui, pentru că noi am fi prea primitivi pentru ei, iar mai recent am fost anunțați că inteligența artificială ar fi depistat niște semnale ciudate din spațiu, trecute cu vederea de oameni. În prezent, vedem cum savanții astrobiologi sunt foarte hotărâți să depisteze semnale ce ar dezvălui existența unor forme de viață extraterestră și ni se spune că, potrivit previziunilor științifice, mai devreme sau mai târziu, aceste forme de viață ar putea fi identificate. Acest gen de previziuni devin pe alocuri atât de intens mediatizate, încât se creează impresia că uneori nu atât spiritul adevărului științific stă în spatele acestei mediatizări, cât dorința unor cercuri politice suspuse de a pregăti terenul informațional pentru a isteriza lumea, iar apoi de a consolida și mobiliza omenirea în eforturi comune împotriva unei amenințări, fie și ipotetice, din partea unei invazii extraterestre. Este Pământul în pericol de o invazie extraterestră? În majoritatea filmelor SF, extraterestrii sunt băieții răi. Ei fac aproape întotdeauna parte dintr-o forță ostilă care invadează Pământul. Dintr-un motiv cunoscut doar de ei, cu părul zburând pe spate, se grăbesc prin abisul Universului pentru a distruge Pământul. Majoritatea filmelor au efecte speciale spectaculoase și intrigi grozave. Și totuși mă întreb cât de realiste sunt astfel de povești din punct de vedere științific. Unii oameni se tem că extraterestrii vor încerca să ne robească. Aceștia vor efectua o invazie perfidă, astfel ne vor forța să fim sclavii lor chiar în propriile noastre case. De ce n-au venit până acum? De ce am crede că se va întâmpla așa? Tot oamenii de știință ne-ar spune că asta am făcut noi cu alți oameni de-a lungul istoriei noastre. Totuși, în cazul civilizațiilor extraterestre, totul va fi diferit, pentru că aceste ființe, care sunt mult mai avansate decât noi, sunt capabile să călătorească între stele. Aceasta înseamnă că o astfel de societate extraterestră are tehnologii foarte avansate, iar inginerii lor pot produce roboți sau alte forme de mașini automate, ceea ce ar fi o soluție mult mai eficientă pentru organizarea muncii decât oamenii. O altă problemă e că extraterestrii ar dori să folosească oamenii pentru a se reproduce. Poate fi exagerată o asemenea idee? Toți savanții ne spun că nu, deoarece pentru reproducerea sexuală se folosește o combinație de ADN de la doi indivizi de același fel în lanțul trofic. Prin urmare, pentru ca o rasă extraterestră să fie compatibilă cu noi, în acest sens, va trebui să aibă un sistem similar de codificare a informațiilor ADN. Da, nu doar asemănătoare, ci exact la fel. Altfel, nimic nu va rezulta din această aventură. Cât despre sex, nu poate fi vorba, din cauza diferențelor fiziologice elementare. Noi, oamenii, ne putem reproduce cu rudele noastre cimpanzeul? Răspunsul e unul singur. Nu. Prin urmare, ideea că extraterestrii se pot împerechea cu oamenii este nerealistă. Ei bine, cu excepția faptului că evoluția în toate lumile urmează aceeași cale. Dacă extraterestrii vor să ne mănânce, atunci din nou ei trebuie să aibă o biochimie similară cu a noastră. Desigur, există posibilitatea ca extraterestrii să fie făcuți din același material ca și noi. În cele din urmă, în meteoriți s-au găsit aminoacizi, zaharuri și molecule grase. Acest lucru sugerează că sunt destul de comune în univers. Cu toate acestea, chiar și în acest caz,
nu totul este atât de simplu pe cât pare. Una și aceeași moleculă organică poate apărea sub două forme, ca o imagine în oglindă, ca două palme, dar nu se vor potrivi ca formă dacă sunt așezate una peste alta, cu o parte în sus. Același lucru este valabil și pentru moleculele organice. Toată viața de pe planeta noastră are aminoacizi stângace și zaharuri dreptace. Orice creatură care vrea să ne mănânce și să câștige în greutate și obraji trandafirii din ea, va trebui să aibă aceleași molecule. Altfel, mâncarea nu le va prii bine la stomac. Ei bine, poate vor avea curajul să mănânce câțiva bărbați grași. Dar când își dau seama că mâncarea locală nu provoacă senzație de sațietate, ci doar diaree, vor zbura rapid departe de această planetă. Unii cetățeni speculează că extraterestrii ar putea invada Pământul pentru a-i exploata resursele. Poate că sunt interesați de o altă bogăție naturală în afară de apă. Acest lucru este, de asemenea, incredibil, deoarece Pământul a fost inițial într-o stare topită, în care cea mai mare parte a fierului s-a scufundat până la miez. Crusta planetei noastre nu conține practic metale utile. Are un conținut relativ scăzut de fier, nichel, platină, wolfram și aur. Ca și în cazul apei, ar fi pur și simplu neprofitabil ca extraterestrii să mineze aceste materiale pe Pământ, când este plină centura de asteroizi cu aceste lucruri care pot fi extrase fără probleme. O altă întrebare este: dacă își doresc să ne colonizeze, este posibil ca o societate extraterestră să vrea pur și simplu să ne colonizeze planeta pentru a trăi aici? De exemplu, dacă planeta lor a murit dintr-un motiv oarecare sau nu mai au suficient spațiu din cauză că sunt prea mulți. Oaspeții noștri extraterestri au cunoștințe tehnologice avansate și aceste ființe extraterestre sunt cel mai probabil deja familiarizate cu conceptele de mega-inginerie sau geoinginerie și sunt destul de capabili să controleze clima de pe planeta lor, iar dacă nu mai au spațiu, pot explora cele mai apropiate lumi ale lor, făcându-le modificări pentru a se potrivi nevoilor lor. Faptul că Pământul este deja plin de viață proprie, dintre care majoritatea sunt microbi tenace care influențează chimia atmosferei și a oceanelor, poate fi o piedică pentru o specie extraterestră cu propria sa biochimie bizară. În general, Pământul nu va fi cel mai bun loc pentru colonizare, dar spațiul este imens și lor le va fi mai ușor să găsească o lume goală, nelocuită, care nu are încă o viață proprie, pe care să o terraformeze, decât să cucerească una locuită care poate deveni ostilă. Extraterestrii pot fi preocupați de probleme foarte diferite. Având în vedere vastitatea de neimaginat a Universului și numeroasele lumi libere, obiectivele lor pot fi complet umane. Dacă vin pe Pământ și au contact deschis cu noi, se poate întâmpla doar pentru că vor să comunice cu noi. Dacă extraterestrii ar ajunge cu adevărat pe Pământ, și credeți-mă pe cuvânt, aceștia ar fi cercetători, biologi, antropologi, lingviști, etc., s-ar strădui să înțeleagă trăsăturile vieții de pe Pământ, să cunoască omenirea, ar dori să afle despre artă, muzică, cultură, limbi, filozofii și religiile noastre. Concluzie. În rezultatul acestor infuzii mediatice despre viața extraterestră, oamenilor li se induce treptat, intenționat sau nu, o stare de spirit care ar putea fi calificată ca stare de prealarmă sau ca predispoziție spre o paranoia generalizată. Cu alte cuvinte, omenirea este pregătită psihologic pentru a accepta existența vieții extraterestre, precum și pericolul ce survine din partea unei invazii extraterestre. Încă din 2011, Discovery Channel a realizat un sondaj de opinie în 5 țări, una dintre întrebări fiind despre existența extraterestrilor. Potrivit rezultatelor studiului, un număr semnificativ, peste 40% dintre europeni, considerau că extraterestrii există și ne-au contactat deja. Potrivit unor date statistice, în SUA, peste 35.000 de americani se asigură anual pentru cazul că ar fi răpiți de extraterestri. În acest ansamblu de opinii privind pericolul extraterestru, s-a făcut remarcată vocea celebrului astrofizician Stephen Hawking, care considera că este aproape cert că există inteligență extraterestră, dar că omenirea trebuie să evite întâlnirea cu extraterestri.
Aceștia, avertizează savantul, ar putea vizita Pământul doar pentru exploatarea unor resurse. Dacă extraterestrii ar ajunge pe Pământ, rezultatul ar fi foarte asemănător cu descoperirea Americii de către Columb. Este de părere Hawking, făcând paralele directe cu invazia europenilor care s-a terminat rău pentru populația indigenă din America. Năluca unei invazii extraterestre ar funcționa nu doar la scara SUA, ci a întregii lumi. Uneori, în locul invaziei extraterestre, publicului îi se vorbește despre pericolul ciocnirii Pământului cu un corp ceresc. Cred că, de fapt, invocarea unui pericol de acest gen este făcută cu scopul de a justifica instaurarea unui control mai riguros la nivel global asupra oamenilor. Partea bună a îngrijorărilor privind pericolul din cosmos este că el poate, într-adevăr, coaliza forțele armate de pe Pământ, forțe care pot deveni peste noapte ostile întregii lumi, dacă aceasta nu se lasă controlată total. Întrebarea de final e următoarea. Dacă extraterestrii ăștia există și Universul are miliarde de ani, cum naiba de nu ne-au invadat până acum? Dacă Universul e așa cum ne spun oamenii de știință de la NASA, și nu numai, cu siguranță că rasa umană era de mult în contact cu multe alte rase de extraterestri, sau și mai rău, era exterminată de mult de aceștia. Și dacă războiul din Ucraina, precum și alte războaie sângeroase, continuă și azi, înseamnă că știrile despre acele OZN-uri, tipurile detectate, reprezintă un fake ordinar. Dacă oamenii azi continuă să se omoare unii pe alții, la îndemnul marilor lideri mondiali sau din nepăsarea lor, înseamnă că aceștia știu precis că discuțiile despre ivirea extraterestrilor sunt un fals, sunt o amăgire și o manipulare asupra publicului larg. Înseamnă că propaganda cu extraterestri reprezintă deocamdată doar un alt experiment psihosocial asupra minții noastre și ne este testată capacitatea de reacție. În rest, nimic esențial. Extraterestrii nu vin cu adevăratele, iar ceea ce ne arată sunt doar fake-uri media. Totul este un mega cacialma, așa cum au fost cu toate celelalte. Dragii mei, atât pentru azi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!